Dacă sunteți un bărbat de peste 60 de ani și vi s-a spus că este normal să vă treziți de 3 sau 4 ori pe noapte doar pentru a urina, sunt aici să vă spun, ca medic, că acesta este un neadevăr periculos. Nu este normal. Nu este inofensiv. Iar motivul real pentru care se întâmplă acest lucru s-ar putea să vă șocheze. Pentru că există un obicei simplu, ceva ce faceți în fiecare zi fără să vă gândiți, care vă inflamează în tăcere prostata, vă perturbă somnul și vă erodează lent calitatea vieții. Și totuși, aproape nimeni nu vă avertizează. Nici prietenii, nici familia și, din păcate, de multe ori, nici medicul dumneavoastră, prins în agitația consultațiilor de zi cu zi. Eu sunt dr. Elena Aslan, medic specializat în sănătatea masculină, cu peste 3 decenii de experiență în tratarea problemelor de prostată, a disfuncției erectile și a tot ceea ce afectează vitalitatea unui bărbat. Am ajutat mii de bărbați la 60, 70 și chiar 80 de ani să-și recâștige forța, încrederea și independența. Iar astăzi vreau să vă ajut și pe dumneavoastră. Majoritatea bărbaților cred că prostata lor se mărește pur și simplu pentru că îmbătrânesc. Dar aceasta este doar jumătate din adevăr. Ce s-ar întâmpla dacă v-aș spune că vârsta nu este principalul vinovat? Că un comportament zilnic, trecut complet cu vederea, declanșează o inflamație tăcută, care stă la rădăcina urgenței, a urinării intermitente și a tuturor acelor drumuri frustrante la baie în mijlocul nopții? Această inflamație tăcută este inamicul real. Gândiți-vă la corpul dumneavoastră ca la o grădină. Vârsta este ca anotimpul, poate face solul mai uscat și mai vulnerabil. Dar buruienile nu cresc doar din cauza anotimpului. Ele cresc pentru că sunt udate și hrănite în fiecare zi. Obiceiurile zilnice despre care vom vorbi sunt exact acea apă care hrănește inflamația din prostata dumneavoastră, făcând-o să crească și să devină problematică. Vârsta doar creează contextul. Obiceiurile sunt cele care declanșează și accelerează procesul. Problema este că efectele nu se opresc la prostată. Nopțile fragmentate de drumuri la toaletă nu sunt doar un inconvenient. Ele sunt un atac direct la adresa sănătății dumneavoastră generale. Când nu intrați în fazele de somn profund, corpul nu se mai repară, creierul nu își mai consolidează amintirile, iar sistemul imunitar slăbește. A doua zi, vă treziți obosit, cu mintea încețoșată, iritabil și fără energie. Pe termen lung, această privare cronică de somn a fost legată de un risc crescut de boli de inimă, de diabet și chiar de declin cognitiv. Este un cerc vicios. Prostata inflamată vă strică somnul, iar somnul de proastă calitate agravează inflamația în tot corpul, inclusiv în prostată. De aceea, ceea ce vom discuta astăzi este atât de important. Nu este vorba doar de a dormi mai bine. Este vorba de a întrerupe acest ciclu periculos și de a vă recâștiga controlul asupra sănătății. Rămâneți cu mine, pentru că în minutele următoare vă voi dezvălui care sunt aceste obiceiuri, de ce sunt atât de periculoase și, cel mai important, cum le puteți opri în mod natural, fără medicamente sau intervenții chirurgicale. De asemenea, la final, vă voi arăta un ritual simplu, de 15 secunde, pe care pacienții mei îl folosesc înainte de culcare pentru a dormi toată noaptea și pentru a se simți în sfârșit din nou ei înșiși. Ceea ce trebuie să înțelegeți este că nu sunteți singuri. Am stat de vorbă cu nenumărați bărbați care mi-au mărturisit, cu lacrimi, în ochi, că vor doar un singur lucru, o noapte întreagă de somn. Mi-au povestit cum viața lor a început să se învârtă în jurul acestei probleme. Teama de a bea un pahar cu apă seara, anxietatea de a pleca într-o călătorie lungă, rușinea de a-și deranja partenera de viață noapte de noapte. Această problemă, aparent minoră, ajunge să vă fure libertatea, independența și demnitatea. Dar nu trebuie să fie așa. Soluția nu stă în resemnare, ci în cunoaștere și acțiune. Cunoașterea este ceea ce vă ofer astăzi. Acțiunea depinde de dumneavoastră. Să începem prin a demasca primul obicei ascuns, unul pe care majoritatea bărbaților îl consideră benefic, când în realitate pune paie pe focul inflamației. Vă regăsiți în această descriere a nopților fragmentate? Ați simțit vreodată că viața dumneavoastră a început să fie controlată de drumurile la toaletă? Vă rog, lăsați un comentariu mai jos și împărtășiți-vă experiența. Sunteți într-un spațiu sigur aici. Și dacă doriți să aflați care sunt aceste obiceiuri și cum să le combateți, nu uitați să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a nu pierde continuarea acestei discuții vitale. Așa cum am promis, vom începe să demascăm aceste obiceiuri tăcute, unul câte unul. Să începem cu primul, unul pe care majoritatea bărbaților îl consideră în mod ironic o soluție inteligentă la problema lor,
când, în realitate, este ca și cum ai încerca să stingi un foc cu benzină. Este vorba despre obiceiul de a limita consumul de apă seara, pentru a evita trezirile nocturne. Nu pot să vă spun de câte ori am auzit în cabinetul meu bărbați care îmi spuneau, cu o oarecare mândrie, că au găsit soluția. Doamnă doctor, nu mai beau apă după ora 6 seara, ca să pot dormi. Și de fiecare dată le explic cu blândețe că, deși intenția este bună, acest obicei poate, de fapt, să le înrăutățească simptomele. Sună logic, nu-i așa? Mai puțină apă intră, mai puțină urină iese. Dar iată partea pe care nimeni nu o explică. Atunci când reduceți drastic consumul de apă, urina pe care corpul dumneavoastră o produce devine mult mai concentrată. Devine mai închisă la culoare, mai acidă și mult mai iritantă pentru pereții sensibili ai vezicii urinare. Această iritație constantă creează presiune și inflamație. Vezica, fiind expusă în mod constant la această urină agresivă, devine agitată și hiperactivă. Începe să trimită creierului semnale premature de golire, chiar și atunci când este doar pe jumătate plină. Acesta este exact motivul pentru care atât de mulți bărbați se trezesc la ora 1, apoi la 3, apoi la 5 dimineața, fugind la baie cu o senzație de urgență, doar pentru a elimina o cantitate mică de urină. Este un ciclu frustrant și epuizant. Mai mult, deshidratarea cronică este unul dintre cei mai trecuți cu vederea factori care declanșează inflamația prostatei. Fără suficientă apă, corpul nu poate elimina eficient toxinele, țesuturile se pot umfla, iar procesele de vindecare încetinesc. Soluția corectă este exact opusul. Hidratați-vă constant pe parcursul zilei, cu cantități mici de apă, astfel încât urina să aibă o culoare galben pai deschis. Acesta este semnul unui echilibru sănătos. Reduceți treptat aportul de lichide cu aproximativ 90 de minute înainte de culcare, dar nu vă opriți complet. Apa nu este dușmanul, ci aliatul dumneavoastră. Al doilea obicei periculos este statul pe scaun pentru perioade lungi, fără mișcare. Îmi amintesc de un pacient, Francisc, un fost director de școală, care mi-a spus că își petrece cea mai mare parte a zilei stând jos, citind, rezolvând integrame sau uitându-se la televizor. Am muncit o viață, doamnă doctor, mi-a spus el zâmbind. Am meritat această odihnă. Și avea dreptate. Dar ceea ce Francisc nu realiza este că prea mult stat pe scaun, în special la vârsta a treia, lucrează în tăcere împotriva sănătății prostatei. Atunci când stați jos pentru perioade lungi, exercitați o presiune constantă, de nivel scăzut, asupra întregii regiuni pelvine. Această presiune reduce fluxul sanguin către prostată, iar atunci când fluxul de sânge încetinește, inflamația se acumulează. Corpul nu mai poate livra la fel de eficient nutrienții și oxigenul necesar pentru vindecare și nu mai poate elimina la fel de rapid deșeurile metabolice. Acest proces este insidios, se instalează lent, dar consecințele sunt reale. O senzație de urgență crescută, un jet urinar mai slab și nopți din ce în ce mai agitate. Vestea bună este că soluția nu necesită un abonament la sală. O regulă simplă poate face toată diferența. La fiecare 30 de minute, ridicați-vă în picioare. Doar atât. Ridicați-vă, întindeți-vă brațele, faceți câțiva pași prin cameră. Aceste micropauze eliberează presiunea, restabilesc fluxul sanguin și îi transmit corpului semnalul că este încă activ și vital. Un corp în mișcare invită vindecarea. Francisc a luat acest sfat în serios. În 2 săptămâni dormea mai bine. Într-o lună, mi-a spus că se simte mai ușor, mai energic și mai în control. Am înțeles așadar că hidratarea corectă și mișcarea constantă sunt piloni esențiali pentru a calma prostata și a reduce presiunea din zona pelvină. Dar ce se întâmplă cu ceea ce introducem în corpul nostru? Următoarele 2 obiceiuri sunt legate de consum și sunt, poate, unii dintre cei mai puternici combustibili pentru focul tăcut al inflamației. Haideți să demascăm al 3-lea obicei, unul pe care mulți bărbați îl consideră un ritual sacru, o mică bucurie a dimineții, fără să realizeze că poate sabota eforturile de peste zi, consumul excesiv de cofeină. Voi fi sinceră cu dumneavoastră, înțeleg perfect. Ador mirosul de cafea proaspăt măcinată dimineața. Acea primă sorbitură caldă poate părea un mic cadou, un moment de liniște înainte de a începe ziua. Pentru mulți bărbați, în special pentru cei pensionari care se bucură, în sfârșit, de dimineți lente, acea ceașcă de cafea devine aproape sacră. Dar, după decenii de tratare a problemelor de prostată, am învățat un lucru. Prea multă cofeină, chiar și din ceva atât de familiar și reconfortant precum cafeaua sau ceaiul,
poate face ravagii tăcute asupra vezicii urinare și a prostatei dumneavoastră. Cofeina este un stimulant puternic și acționează asupra sistemului urinar pe două căi. În primul rând, este un diuretic. Acest lucru înseamnă că stimulează rinichii să producă mai multă urină decât ar face-o în mod normal, crescând volumul total de lichid pe care vezica trebuie să îl gestioneze. În al doilea rând, și poate mai important, cofeina este un iritant direct pentru mușchiul vezicii urinare, numit mușchiul de trușor. Ea nu doar că vă trezește creierul, ci vă trezește și sistemul urinar, făcând vezica mai nervoasă, mai hiperactivă și mai predispusă la contracții spasmodice. Aceste contracții creează acea senzație de urgență imperioasă, chiar și atunci când învezi că se află o cantitate mică de urină. Pentru un bărbat tânăr și sănătos, acest lucru poate fi un inconvenient minor, dar pentru un bărbat de peste 60 de ani, a cărui prostată este deja probabil ușor mărită și pune o oarecare presiune pe uretră, această stimulare suplimentară poate împinge lucrurile peste limită. Așadar, vă puteți trezi că fugiți la baie mai des, că simțiți că nu vă goliți niciodată complet sau că aveți acel sentiment persistent de presiune. Toate acestea pot fi legate direct de cantitatea de cofeină pe care o consumați. Și nu este vorba doar de cafeaua de dimineață. Gândiți-vă la ceaiul negru sau verde de după amiază, la ceaiul rece, iced tea, la băuturile carbogazoase de tip cola sau la băuturile energizante. Toate conțin cofeină. Am avut un pacient, Gary, care bea cafea dimineața, ceai rece după amiază și uneori o cola seara. Când i-am sugerat să se limiteze la o singură cafea dimineața și să treacă la alternative fără cofeină, a ezitat. Doamnă doctor, beau lucrurile astea de ani de zile, mi-a spus. I-am răspuns, poate tocmai de aceea este timpul pentru o schimbare. În 10 zile a observat că nu se mai trezea la fel de des noaptea, iar jetul urinar era mai puternic. Nu spun să renunțați complet. Dar moderația este cheia. Bucurați-vă de acea ceașcă de dimineață, dar luați în considerare să vă opriți acolo. Acum, să trecem la al patrulea obicei, unul care implică o categorie de alimente și mai perturbatoare pentru hormonii și prostata dumneavoastră, consumul regulat de alimente procesate și picante. Am avut un pacient, Vasile, de 68 de ani, care era frustrat. Fac eforturi, mi-a spus el. Am redus băuturile dulci, încerc să merg mai mult pe jos, dar tot mă trezesc noaptea ca să urinez și mă scoate din minți. L-am rugat să-mi descrie dieta sa zilnică. A zâmbit jenat. Păi dimineața de obicei șuncă și ouă. La prânz, un sandwich cu mezeluri, iar seara nu pot renunța la o ciorbă picantă. Acela a fost momentul în care am început conversația reală. Ceea ce mulți bărbați nu realizează este că mâncarea nu este doar combustibil, este și informație. Fiecare masă trimite un mesaj corpului dumneavoastră. Alimentele ultraprocesate, precum baconul, cârnații, mezelurile, mesele congelate și majoritatea gustărilor ambalate, sunt pline de grăsimi nesănătoase, conservanți artificiali și chimicale care trimit un mesaj pro-inflamator către fiecare celulă. Când prostata dumneavoastră este deja sensibilă, aceste semnale inflamatorii acționează ca gazul pe foc. De asemenea, alimentele foarte picante pot irita în mod direct terminațiile nervoase din vezică și uretră, creând o senzație de arsură și urgență, chiar dacă vezica nu este plină. Dar problema reală, la nivel profund, este impactul hormonal. Multe alimente procesate conțin grăsimi trans și zaharuri adăugate, care în timp duc la un dezechilibru hormonal periculos. Cresc nivelul de estrogen și scad nivelul de testosteron. Acest dezechilibru este un factor dovedit care contribuie la creșterea în dimensiunea prostatei. Când Vasile și-a înlocuit mesele obișnuite cu alimente integrale, pui la grătar, pește, salate cu frunze verzi, avocado, fructe de pădure, nu doar că s-a simțit mai bine fizic, mi-a spus, mă simt mai mult eu însumi, mai limpede, mai puternic, mai în control. Nu trebuie să fiți perfecți, ci doar conștienți. Începeți cu o singură schimbare. Gătiți mai mult acasă. Adăugați un aliment antiinflamator în fiecare zi. În timp, corpul dumneavoastră vă va răspunde. V-ați gândit vreodată că ceașca de cafea sau cina dumneavoastră ar putea contribui la nopțile agitate? Ce alimente sau băuturi suspectați că vă agravează simptomele? Aștept cu interes poveștile și întrebările dumneavoastră în secțiunea de comentarii. Iar dacă doriți să aflați și alte obiceiuri la fel de surprinzătoare care vă pot afecta sănătatea, abonați-vă la canal pentru a nu pierde continuarea. Am văzut cum ceea ce bem și mâncăm poate fie să calmeze, fie să agraveze inflamația prostatei. Dar pericolul nu vine doar din exterior, din farfuria noastră.
Următoarele obiceiuri sunt despre cum ne tratăm corpul și mediul în care trăim și sunt, poate chiar mai destructive, pentru că sunt adesea percepute ca semne de forță sau ca fiind complet inofensive. Haideți să demascăm al treilea obicei periculos de pe lista noastră, în ordine inversă. Obiceiul de a vă abține de la urinat pentru perioade prea lungi. Mă surprinde mereu cât de mulți bărbați consideră acest obicei un fleac. Eram blocat în trafic. Era un meci important la televizor și nu voiam să pierd faza. Am crezut că pot aștepta până la următoarea benzinărie. Înțeleg. Viața este plină de astfel de momente. Dar, ca medic care a tratat problemele de sănătate masculină timp de peste 3 decenii, vă pot spune că acest obicei aparent mărunt, de a ignora semnalul corpului, este una dintre cele mai subestimate cauze ale problemelor de prostată. Să vă explic ce se întâmplă, de fapt, în interiorul dumneavoastră. De fiecare dată când amânați mersul la toaletă și vă abțineți, vezica urinară se întinde puțin mai mult decât ar trebui. Este ca și cum ați umfla un balon un pic prea mult, iar și iar. Această întindere constantă creează o presiune descendentă directă asupra prostatei dumneavoastră, care se află exact sub vezică. Iar prostata, în special după vârsta de 60 de ani, nu este construită pentru a suporta acest tip de presiune în mod repetat. În timp, această presiune irită țesuturile delicate, provoacă umflături și poate chiar crea microleziuni la nivelul nervilor și mușchilor care controlează urinarea. Acesta este motivul pentru care bărbații care își fac un obicei din a se abține ajung adesea să se lupte cu un jet urinar slab, cu senzația de golire incompletă sau, paradoxal, cu o frecvență urinară crescută mai târziu. Este modul corpului de a trage un semnal de alarmă. Și asta nu e tot. Când amânați urinarea prea des, vezica s-ar putea să nu se golească complet atunci când mergeți în sfârșit la baie, lăsând în urmă o cantitate mică de urină reziduală. Această urină stagnantă devine un mediu ideal pentru înmulțirea bacteriilor, ducând la infecții urinare sau cistite, care nu fac decât să inflameze și mai mult prostata și să irite vezica, creând un cerc vicios de disconfort și urgență. Îmi amintesc de un pacient, Toma, un pompier pensionat. Mi-a povestit că, în anii de serviciu, se antrenase să ignore nevoia de a urina ore în șir, în timpul intervențiilor. Pentru el, era un semn de disciplină. Dar acum, la 67 de ani, se trezea de 5 ori pe noapte și era constant frustrat. Când i-am explicat legătura, a oftat și a spus: "Mi-aș fi dorit ca cineva să-mi fi spus asta mai devreme." Așadar, sfatul meu pentru fiecare bărbat este acesta. Când corpul spune mergi, mergeți. Nu așteptați. Ascultarea corpului nu este o slăbiciune, este înțelepciune. Acum, să trecem la următorul obicei, unul și mai destructiv, pentru că afectează plămânii, sângele și prostata, toate în același timp. Și chiar dacă nu îl practicați dumneavoastră, simplul fapt de a fi în preajma lui vă poate pune sănătatea în pericol. Vorbim despre al patrulea obicei periculos, fumatul sau simpla expunere la fumul de țigară. Nu voi uita niciodată un pacient, Valeriu, care a venit la mine acum câțiva ani. Avea 72 de ani și se lăsase de fumat de un deceniu. Era mândru de această realizare, dar prostata lui încă îi crea probleme mari. Când l-am întrebat dacă este expus la fumul altor fumători, a ezitat, apoi a recunoscut: "În fiecare vineri seara, la jocul de poker, prietenii mei fumează de parcă am fi în 1975. Ceea ce Valeriu nu realiza este că prostata este incredibil de sensibilă la toxinele din mediul înconjurător. Iar fumul de țigară, indiferent dacă îl inhalați direct sau pasiv, este una dintre cele mai dăunătoare expuneri cu care vă puteți confrunta. Fiecare țigară eliberează mii de substanțe chimice care restricționează fluxul sanguin, scad nivelul de oxigen din sânge și declanșează o inflamație cronică în tot corpul. Iar prostata dumneavoastră simte acest asalt. În timp, aceste chimicale interferează cu capacitatea glandei de a se vindeca. Vasele de sânge care hrănesc prostata încep să se îngusteze, țesuturile devin rigide, iar corpul rămâne într-o stare permanentă de inflamație de grad scăzut. La peste 60 de ani, capacitatea naturală a corpului de a detoxifia aceste substanțe este deja încetinită. Asta înseamnă că și o expunere ocazională la fum poate da înapoi, în mod semnificativ, sănătatea prostatei. Mai alarmant este faptul că expunerea pe termen lung la fumul de țigară nu doar agravează mărirea benignă a prostatei, ci poate crește riscul de a dezvolta afecțiuni mai grave, inclusiv cancer de prostată. Valeriu a luat acest avertisment în serios. A început să găzduiască el jocurile de poker, într-un mediu fără fum. În câteva săptămâni, somnul i s-a îmbunătățit,
urgența nocturnă s-a calmat, iar energia i-a revenit. În final, un obicei legat de autoneglijare, ocolirea controalelor anuale la prostată. Am avut un pacient, Henrik, de 66 de ani, care se confrunta cu simptome de peste un an. Când l-am întrebat de ce a așteptat atât de mult, a spus: "Nu am vrut să știu. Această teamă este comună, dar periculoasă. Problemele de prostată se dezvoltă adesea în tăcere. Când sunt depistate de vreme, pot fi gestionate cu schimbări simple. Un control anual nu este despre a căuta o boală, ci despre a păstra sănătatea. Am vorbit despre importanța vigilenței medicale și a unui mediu curat. Acum, vom pătrunde în nucleul stilului nostru de viață, la obiceiurile legate de alimentație și de starea noastră internă, care au poate cel mai profund impact dintre toate. Să abordăm următorul obicei periculos: consumul excesiv de carne roșie și procesată. Îmi amintesc de un pacient, Iosif, un texan mândru, care mi-a spus: "Doamnă doctor, eu sunt omul fripturii. Nu pot renunța la asta." Înțeleg perfect atașamentul cultural și emoțional, dar trebuie să înțelegem că dietele bogate în carne roșie și, în special, în carne procesată, cârnați, bacon, mezeluri, sunt extrem de pro-inflamatorii. Ele conțin grăsimi saturate și compuși chimici care alimentează constant focul inflamației din corp, iar prostata este deosebit de sensibilă la acest asalt. Nu trebuie să renunțați complet, ci să găsiți un echilibru. Reduceți consumul la o dată sau de 2 ori pe săptămână și umpleți farfuria cu proteine curate: pui, pește, fasole și linte. Acum ajungem la ultimele 2 obiceiuri, cele mai puternice și mai profunde. Următorul, grăsimea abdominală și obezitatea. Un pacient, Leonard, m-a întrebat: "Știu că am pus puțină burtă, dar cât de mult rău poate face?" Răspunsul meu: mai mult decât vă imaginați, în special pentru prostată. Grăsimea de pe burtă nu este doar un surplus de greutate. Este un țesut metabolic activ, o adevărată fabrică de hormoni care lucrează împotriva dumneavoastră. Această grăsime conține o enzimă numită aromatază, care preia testosteronul valoros din sânge și îl transformă în estrogen. Acest dezechilibru, testosteron scăzut și estrogen crescut, este un factor dovedit care stimulează creșterea în dimensiunea prostatei. Vestea bună este că studiile arată că și o reducere modestă, de 5%, a greutății corporale poate avea un impact vizibil asupra simptomelor. Și în final, cel mai important obicei, cel care stă la rădăcina tuturor celorlalte: stresul cronic, necontrolat. Bărbații din generația dumneavoastră au fost învățați să fie stânci, să îndure, să nu vorbească despre stres. Dar stresul cronic nu trăiește doar în mintea dumneavoastră. El trăiește în corpul dumneavoastră, iar prostata îl simte. Stresul constant inundă corpul cu cortizol, un hormon care alimentează inflamația, contractă mușchii planșeului pelvin, perturbă somnul și scade testosteronul. Este furtuna perfectă pentru problemele de prostată. Gestionarea stresului nu este o slăbiciune. Este o strategie. Este actul de a prelua conducerea propriei sănătăți. Acum că am descoperit aceste 10 obiceiuri, vreau să vă ofer ceva concret, o unealtă pe care să o folosiți chiar din această seară. Este ritualul de 15 secunde înainte de culcare, pe care îl recomand tuturor pacienților mei. Este simplu, sigur și se bazează pe principiile pe care le-am discutat: reducerea presiunii și calmarea sistemului nervos. Chiar înainte de a adormi, în pat, puneți o mână pe abdomenul inferior. Închideți ochii. Inspirați adânc pe nas timp de 4 secunde, simțind cum mâna se ridică. Apoi, expirați foarte lent pe gură timp de 8 secunde și în timp ce expirați, imaginați-vă că toți mușchii din zona pelvină, inclusiv prostata, se relaxează, se înmoaie și eliberează toată tensiunea zilei. Repetați acest lucru de 3 ori. Acest ritual de 15 secunde calmează sistemul nervos și relaxează presiunea de pe vezică și prostată, ajutându-vă să aveți un somn mai profund. În încheiere, după ce am stat de vorbă cu sute de bărbați ca dumneavoastră, frustrați și îngrijorați, vă pot spune acest lucru cu o certitudine completă: nu sunteți stricați. Sunteți doar neinformați. Și acum, că aveți imaginea completă, totul se poate schimba. Aveți puterea de a inversa cursul. Nu este nevoie de o schimbare radicală, ci de conștientizare și de pași mici, făcuți în mod constant. Alegeți un singur obicei pe care să-l schimbați în această săptămână. Nu alergați după perfecțiune, ci după progres. Nu sunteți prea bătrâni și nu este prea târziu. Prostata dumneavoastră ascultă.
și acum aveți o voce care știe ce să-i spună. Acest video v-a ajutat să înțelegeți mai bine cauzele ascunse ale problemelor dumneavoastră? Care dintre cele 10 obiceiuri v-a surprins cel mai mult? Vă rog, lăsați un comentariu mai jos și împărtășiți-vă gândurile. Vocea dumneavoastră contează. Și dacă doriți să continuați această călătorie spre o viață mai sănătoasă și mai plină de vitalitate, abonați-vă la canal. Împreună, putem construi o comunitate de bărbați informați și puternici.